Mai întâi a fost frigul, nu afară, înăuntru. Nu mâinile, nici obrajii, nici serile. Era altceva, era el. Încă îmi întindea mănușile, gestul nostru. Automat, dar cândva plin de grijă. Dar de data asta nu m-a privit. N-a spus nimic, n-a zâmbit. Doar mi le-a așezat în palme, ca și cum bifa o datorie. Și eu am simțit. Nu vântul, ci lipsa, un spațiu gol între noi, care altădată era cald. Nu plângem mereu când pierdem pe cineva. Uneori doar simțim cum ceva se retrage. Lent. Cum dragostea se topește fără sunet. Și rămâi acolo, cu un gest, dar fără sufletul din spatele lui. Uneori tăcerea doare mai tare decât plecarea. Fiindcă nu știi exact când s-a întâmplat. Știi doar că nu mai e. Poate ți s-a întâmplat și ție. Poate ai simțit cum apropierea devine absență. Cum cineva rămâne fizic, dar pleacă emoțional. Cum zâmbești, dar în tine se frânge ceva. Și dacă ai trecut prin asta, rămâi. Acest video este pentru tine. Pentru momentele în care ai vrut să fii ținută, dar te-ai ținut singură. Abonează-te la Deseoi Destino dacă inima ta a cunoscut frigul, chiar și când cineva era încă lângă tine. N-a fost dintr-o dată. N-au fost țipete, nici uși trântite, nici lacrimi dramatice. A fost ceva discret. Mai crud, poate. Mai greu de văzut, dar imposibil de negat. Mai întâi a încetat să râdă cu ochii. Apoi a început să vorbească mai puțin dimineața. Nu mă mai întreba dacă am dormit bine. Nici nu mai spunea nimic despre gustul cafelei. A devenit un ritual fără suflet. Uneori, dragostea nu moare cu explozie. Moare prin absențe mici, una câte una, până când te golește. Te golește de zâmbete, de curaj, de noi. Îmi amintesc cum stătea lângă mine, dar parcă tot mai departe, cum degetele lui nu le mai căutau pe ale mele fără să-și dea seama, cum evita liniștea. Acea liniște care înainte era legătură, acum era zid. Și cel mai greu a fost să-mi dau seama că și eu începusem să fac la fel. Să mă prefac că nu observ, să nu întreb, de teamă de răspuns. Să râd mai tare decât simțeam, doar ca să-l trag cu mine. Să joc un rol pe care nu-l mai credeam. Să țin cald ceva ce era deja rece. Dar nu. Era acolo, da. Dar nu era pentru mine. E ciudat cum poți duce dorul cuiva care încă îți doarme alături. Cum o voce cunoscută poate deveni străină. Cum un te iubesc încă se spune, dar nu mai rămâne. Și în tot acest gol încep întrebările. Oare așa e normal? Oare toate iubirile se sting așa? Sau doar ne mințim că mai e căldură în cenușă? Și când trupul învață să se prefacă, sufletul adorme. Rămâne doar obișnuința, rutina. Un noi golit de conținut. Dacă gândurile astea ți-au trecut vreodată prin minte, nu ești singură. Era o după-amiază rece, din acelea în care vântul pătrunde prin tine fără avertisment. Am ieșit împreună, la fel ca de obicei. Am mers în tăcere. Pașii erau alături, dar nu împreună. El ținea mănușile în mână, mănușile mele. Acelea pe care mi le oferise iarna trecută, când încă știa culoarea degetelor mele reci. Mi le-a întins fără să mă privească, fără un cuvânt. Le-a lăsat în palmele mele ca și cum ar fi închis o ușă în urmă, ca și cum gestul avea greutate, dar nu mai avea suflet. Și atunci am simțit. Golul. Un gest care altădată era grijă, acum era o formalitate. Nu mai era tandrețe, era obișnuință. O datorie pe care o ducea la capăt, dar care nu-l mai atinge. Când mi-am pus mănușile, n-am simțit căldură. Am simțit sfârșitul. Un final liniștit, tăcut. Genul de sfârșit care nu are nevoie de cuvinte ca să doară. Care te lasă fără aer, fără lacrimi, doar cu o înțelegere tăcută. Mi le-am pus încet, ca și cum acceptam ceva ce știam deja. Și mi-am dat seama că îmi erau reci mâinile. Nu din cauza frigului de afară, ci pentru că el nu le mai încălzea. Nu cu ochii, nu cu sufletul, nu cu acea dragoste care altădată era adăpost. Și atunci, instinctiv, m-am îmbrățișat, nu din mândrie, nu ca să arăt ceva, ci pentru că aveam nevoie de mine, pentru că acea căldură pe care el nu mi-o mai oferea, trebuia să o regăsesc în mine. Atunci am înțeles, nu e că el a plecat, e că eu am încetat să-l mai aștept. Și în acel gest mic, m-am regăsit. Mănușile nu erau problema,
ci tăcerea din spatele lor, absența ascunsă în fiecare iale îți vor prinde bine, spus fără suflet. Și în timp ce vântul continua să sufle, iar orașul mergea mai departe, eu am rămas pe loc, nu din cauza lui, din cauza mea, din cauza tuturor lucrurilor pe care le-am evitat, doar ca să nu-l pierd. Și care acum mă loveau din plin, m-am îmbrățișat cu mănușile pe mâini, ca și cum propriul meu trup îmi șoptea, ajunge. Ca și cum acele mâini acoperite îmi aminteau că merit în continuare un adăpost, nu de la altcineva, ci de la mine. Și acel moment, acel clip de liniște în mijlocul frigului a fost începutul întoarcerii mele. O întoarcere tăcută, profundă, una care n-avea nevoie de martori, doar de adevăr. N-a fost un gest mare, n-au fost lacrimi dramatice sau vorbe mari de despărțire. A fost doar o îmbrățișare, dar nu orice îmbrățișare, a fost prima pe care mi-am dat-o cu adevărat. Eram acolo în picioare cu mănușile pe mâini și ochii plini de ceva ce nu era tristețe. Era claritate. M-am cuprins singură, ca cineva care se prinde înainte să cadă. Și în acel gest simplu s-a produs o schimbare. Nu în jur, în mine. Nu m-am îmbrățișat ca să-l înlocuiesc. M-am îmbrățișat ca să-mi amintesc că încă exist, că încă merit tandrețe, că nu am nevoie de aprobări ca să mă simt întreagă. Atâta timp căutasem căldura în el, în vorbele lui, în gesturi, în prezență. Și uitasem că și eu am mâini și că și eu am suflet. A fost un moment tăcut, invizibil pentru lume. Nimeni nu s-a oprit, nimeni n-a observat. Dar pentru mine a fost revoluție. Era ca și cum trupul meu îmi spunea, acum e timpul. Timpul să nu mai cer firimituri de afecțiune. Timpul să închid cercul nu când el pleacă, ci când eu aleg să rămân cu mine. Acea îmbrățișare n-a vindecat tot. N-a rezolvat lucrurile nespuse. Dar a fost primul pas, pentru că uneori adevărata iubire de sine nu se învață din cărți sau citate frumoase. Se naște când alegi să te îmbrățișezi tocmai când ai vrea ca altcineva să o facă. Se naște când încetezi să implori prezență, când nu mai cauți scuze pentru absențe, când înțelegi că tăcerea celuilalt nu trebuie să fie și a ta. Ziua aceea n-am spus nimic, n-am făcut bagaje, n-am luat decizii definitive, m-am îmbrățișat. Și atunci am știut că ceva s-a schimbat, poate sfârșitul, sau poate începutul la tot ce urmează. M-am privit în oglindă în acea seară cu mănușile lăsate pe masă și am gândit, rămâi, dar nu pentru el. Rămâi pentru tine, pentru tot ce ai dus, pentru tot ce ai tăcut, pentru tot ce meriți și încă nu ți-ai dat. Pentru că dacă poți să-ți oferi o astfel de îmbrățișare, atunci poți să-ți oferi și o viață nouă, una în care nu mai aștepți iubirea, pentru că deja o porți în tine, cu tine. Nu există întotdeauna un final clar, uneori nu e despărțire, doar tăceri, pauze, distanțe care devin permanente. Și în mijlocul acestora, când celălalt nu mai pășește alături de tine, ai două opțiuni, să stai pe loc sau să continui. Astăzi știu că a continua nu înseamnă mereu să pleci. Uneori înseamnă să rămâi. Dar cu tine e alegerea de a te aduna în tăcere, de a lipi bucăți pe care nimeni nu le-a spart, dar pe care tu le simți împrăștiate în tine, de a te privi în oglindă și de a-ți spune, ajunge. Pentru că da, doare când dragostea se retrage pe vârfuri, când nu e numită, dar e plecată, când gesturile rămân, dar nu mai au suflet. Dar și vindecă atunci când te îmbrățișezi prima dată cu adevărat, când încetezi să-l aștepți, când înțelegi că nu tot ce se termină ia cu el și cine ești. Tu rămâi, cu răni, da, dar și cu forță, cu tandrețe, cu un suflet care, în ciuda tuturor, vrea să bată pentru tine. Și asta, dragă inimă, asta contează cel mai mult. Îți mulțumesc că ai rămas până aici. Dacă această poveste a atins ceva în tine, dacă te-ai îmbrățișat vreodată ca să nu te frângi, dacă ai ales să mergi mai departe chiar și când el s-a oprit, atunci acest canal este locul tău. Abonează-te la Deseo y Destino, pentru că aici nu spunem povești de dragoste. Spunem povești de întoarcere, povești despre femei ca tine,